Tot la fel întind, dar acum îi susțin glezna. După ăsta ați avut întorsa, nu? Da. Deci cum are aici partea asta de întorsă, se vede un pic ca o gâlmă, da? Ieșită mai în afară față de ăsta. Deci raportat, da? Se vede diferența asta, e un pic mai ieșită în afară, da? Partea asta de articulație. Și ca să nu forțez din articulație, gen să nu adâncesc gâlma, practic vin cu mâna dreaptă, trag, da? Deci mișcarea asta e, trag așa, susțin, cu mâna stângă apuc de vârful piciorului și dau în rotație. Și practic rămân, mecanic și biomecanic vorbind, rămân în articulație, rămân în loc, fără să favorizez locul unde s-a produs inflamația să-l fac și mai rău. Bun. O altă chestie ce fac eu, presopunctură. Ce presupune chestia asta? Practic, caut zona mușchiului unde e un pic mai, cum să spun, inflamat, rigid, da? Și unde îmi simt în zona respectivă, cam aici. Da? Rămân cu degetul 20-30 de secunde, da? Impulsurile nervoase către cerebel înapoi, zic, aolo, stai că ceva s-a întâmplat acolo, hai să relaxăm. Masez circular un pic zona. Și acum, dacă apăs, iar în același loc, cum e? S-a mai muiat un pic? S-a mai muiat, da? Cam ăsta e răspunsul. După a doua, a treia, cam la a doua sau a treia presiune în aceea zonă, la fel ar trebui să se simtă mai, să se înmoaie, să se relaxeze. În zona asta, nu? Aici. Bun, lăsați mole. Să vă rog să vă ridicați acum. Așa, să-mi ziceți cum se simte genunchiul. Excelent! Clinica medicală pentru tine, aproape de tine.